Bună vreme și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi, stați puțin, că mi s-a reglat camera. Stați puțin și... Nu sunt sigur dacă mă vedeți. Așa, deci, bună vreme și bine v-am găsit la un nou video. Azi filmez destul de dimineață și sunt la bunici. Deci, da. Deci, hai să trecem mai departe. Trebuie să puteți mai încercă unchiul meu încă doarme și dacă mă aude, se supără. Rău. Chiar rău. Oricum, hai să jucăm. De când am mai jucat și noapte. Ieri am încercat să fac un videoclip cu Growtopia și cu prietenul meu, dar îi vedea mereu fără titlu. Nu știu de ce, dar îi vedea fără titlu la video-ul ăla. Deci, da. Mai trebuie așa. Hai că-l dau atâta să se mai și audă ceva. Da. În video ăsta vreau să... Ce vreau să fac? O fermă mai normală ar trebui să fac, da. Deci să o pământ mai pus. Am încercat eu să mă lovească nu. Stați acum să... În versiunea asta clipă de bubuie mult mai ușor. Ce-am spus? Sunt mult mai agresivi în versiunea asta nouă. Adică nu explodează așa de mici, explodează ca pe calculator, poate chiar mai. Ia să vedem ce îmi trebuia să te implic să-mi fac ceva mai în piatră. Deci, 2 lemne și încă mai am piatră. Da. Stați puțin. Iau așa. Sper să ajungă cât 2 bucăți. Nu. Uitați un pic, trebuie să pun pauză. Și ne-am reîntors. Așa. O piatră. Doamne, bă, nu spune. Și încă o piatră mai trebuie. Și trebuie să cheltui lemn. Super șmecheră. Da, așa. Prietenul meu se plânge. Acum ați văzut camera, am uitat să vă zic de ea. Da, e nouă. Eu am luat o altă aplicație care cred că e 5 de ori mai bună. Așa. Să pun mai bine, măresc. Uite așa. Așa bine. Da, cred că e mai bine acum. Ce vreau să fac? Deci da, cărnăcop. Așa. Și să mai sparg cu bucata de piatră și... După aceea trebuie să fac un cărnăcop ca să sap mai multă piatră. Și după aceea... Da, încă sunt... N-am piatră, ok? Așa de să arăt încât n-am piatră, na. Ok, deci hai să săpăm. Mă scuzați de dimineața, nu prea pot să vorbesc bine sau așa. Nu știu cum se va auzi la video, asta mă întreb eu, deci mi-e cam frică să nu se audă groasnic. Bă, dar măcar să mișcă bine camera acum. Da, să mișcă mai bine. Torțe, am 3.
Urmăresc cavel-ul. Fier. Bine că am făcut în copul ăsta de piatră. Eu nu prea am fier. Hai să vedem. Așa, fier, am zis că o să joc cu split control așa. Ia. Cred că e mai bine acum. Așa, hai să săpăm. Să vedem câte piatră obținem, aparent. Nu prea îmi place mie cu split control, dar am văzut că arată mai bine. M-am uitat și pe calculator, la bunici, m-am uitat la videoul meu, la videourile, că am postat 2, deși nimeni nu s-a uitat în afară de mine și prietenul meu, până acum. Doamne, deci... Cum să nu observe nimeni acest video, dar chiar nimeni? Nu înțeleg. Nu mi se pare posibil la câți oameni pe pământ care se uită acum pe YouTube. Oricum, eu nu mă supăr așa ușor. Și se pare că am găsit ceva fier. E bine. Adică chiar aveam nevoie de fier. Poate îmi fac un sabie sau un ternecut de fier. Mi-a trebuit. Aoleu. Eu nu știu cât e ora acum. Adică de fapt e cam pe la vreo 90. Sau e 10 fără. Totuși pentru mine să filmez e destul de nașpa. Na, dacă mă trezesc la ora asta, zic, nu e chiar așa, dar să filmez la ora asta. Anyway, să trecem... Bine că am făcut retacopul ăsta de piatră. Bine că l-am făcut. Așa. Deci camera asta merge extraordinar. Păcat că nu mai am torțe. Trebuie să fac. Le-am calculat eu mine. Anyway. Să vedem. Level 6. În 2 diamante îmi fac enchant. Nu, mai bine 3 diamante și fac un ternecut ca să sap. Deci, hai să vedem. Ups. Wait. Da, am uitat că... This is so cute. Cute and cool. Deci că... Nu vreau să-mi răgușit, nu știu ce tot am. Da. Așa, mi-e frică să spawneze ceva acum. Că e întuneric aici. Da. Oricum, haideți. Urcăm sus. Am găsit și ceva ce aveam nevoie, dar totuși nu căutam. E bine. Hai ca aici. Deci... Băi, cât mă enervează pe schemă, niciodată nu știu unde să-l pun și cât de mic să-l fac. Ia că fac atâta. Aolo, am și părul ciufulit, aolo. Doamne, oricum, haide. Așa, să
acum topor. Doamne, fix ce-am vrut eu. Perfect, acum am fierul și 15 de bun sunt de ajuns și am lăsat așa deschisă ca nubul și vreau să văd cât e ora și aproape să facem noapte. Pun pariu. Trebuie să mă... Stai un pic. Stai puțin că mi-a venit o idee bună. Asta e mică, eu vreau să fac fermă, dar stai puțin. Am un os, știu că am un os, ia. Am un os. Hai mă, știu că am oase. 1 sau 2 oase am. Nu, cred că mi le-au șters. Câteodată mi se întâmplă să mi se șteargă anumite iteme. Dar nu de astea foarte, foarte prețioase. Oase sau... Da, mă uitam. Nu e noapte. Ce vreau să fac? Iau asta. Și vreau să... Are you kidding me? Făcusem o peșteră deja. Păi și atunci... Așa. Nu vine să cred că am uitat de peștera mea. Oh my god. Dar cred că și voi ați uitat. Vă cred în stare pe toți, mai ales pe mine. Îmi trebuie mâncare. Și cam ceva de mâncare, nu? Sau un chest. Sau... Nu, da. Nu. Ok. Ce ok. Mai fier, mai repede, încă 7 fier, nu că mai pot rezista până acum. Să dorm. Să mi se încarce energia. Da. Stai să văd cât de mult e video acum. Deci, de la cât am început eu să filmez, au trecut decât 3 minute? Nu. Oh. Deci, eu am început de la 9. Hai că mai fac puțin, doar să-mi fac ferma aia. Deci, așa. S-a făcut dimineață. Hai să mă bat cu 9 până fac papa. Haide că mai sunt 2 bucăți. Și să vă dau, mai fac un video azi și vă dau Facebook-ul meu ca să-mi trimiteți provocări. Da, exact, ați auzit bine. Mă apuc și de vlog. Hai de odată. Una și cealaltă la fel mai târziu. Așa. Acum să mă bat cu Nobi. Nobi, treceți la tată. Unde? Uite! Papa de zombie. Bun. Cred că mai țineți minte pe vaca din... Nu! Sper că nu-și amintește nimic din ce am făcut eu. Da. Nu, dă-te, jut. Nu exploda acolo că nu știu ce. Hai cât mă rog. Parcă vedeam că acolo sunt 5.000 de zombie și da. Deci, puitul, bă, repede. Deci, iau puitul și pun aici carnea de zombie, fierul
Asta, gravelul nu știu ce mai iau, dar nu contează. Asta, da, sigur, excelentissimo, yep. Da, și da. Mă duc să tai copaci, dar să văd mai întâi picioare. Hai că am timp. Deci, către Copa Libertate, Ciolan Libertate. Bine, ce-mi place mie că am și Sugar și sunt like LOL. Da. Oh my god, cât coș pe coș și pe. Oh my god, parcă văd că bubuie acum un creeper în spate. Oh. Dar creeper sunt așa de proști, adică prin sânge ei să omoară ca să murim noi și nici măcar nu ne omoară. Oh my god, nu e doar așa puțin din viață, dar ne încărcăm. Vai de ce proști. În loc să fie prieteni cu oamenii iar, dacă nu pot vorbi ca altfel oamenii, ai. Era mai rău pentru ei. Deci, așa. Și în caz că unii dintre unii youtuberi mai celebri văd acest video, aș vrea să dea și mie, să-mi facă și mie la promovare. Iar am nevoie de așa ceva. Dar nu cred că Ahitepink ar face așa ceva. Fiindcă eu fac gaming pe telefon, să fim sinceri. El nu se scade chiar așa de mult în joc. Da. Hai să merg înapoi, dacă sper că m-am plimbat de casă. Uite, nu e că tot apăsăm. Sau era încolo, ăsta e puțin. Da, era încolo. Așa am și un măr și încă 3 puieți care o să-i plantez. Am 24 lemn, hai că-i de ajuns. Oi, nu am nevoie. Găină. Mori în pace. Am zis să mori în pace. Am zis să... Ai. Da, mori nene în pace. Yes. Nu, te învârți așa încet. Ok. Hai să... A plecat vaca. Și dacă vreți să știți, cel mai amuzant video al lui Ahitepink este ăla cu Ahitepink. Bine, cei care nu știu, Ahitepink reacționează, scrieți așa, apoi dați pe el și apăsați pe video în care apare el și un video lângă el. Doar că unul cu un copil, să vedeți. Are gumă, hoțul. Tu de foame mănânci gumă? Da, cum poți așa ceva? Că așa vreau eu. Da. Trebuie să vă uitați la video ăla neapărat, e amuzant. Da, hai să... Deci ca să-mi fac... Cred că Ahitepink s-a săturat de Minecraft, la fel ca și Max.
Dar nu neapărat infinit, max infinit, logic. Până acum trebuie să pot... Wait. Așa, acum. Mă întrebam de ce nu pot, ia. Câte 3? Oh, wait. Perfect. Save. Măr de haur. Așa. Hai că fac grădina. Fac ferma și... Oricum trebuie să vă uitați la video-ul ăla care v-am zis eu. Deci e extraordinar. Da. Așa, hai să... Extraordinar de amuzant. Ok, deci hai să... Așa. Și sper să vă placă video-ul ăsta. Așa. Dar, da. Să dați like, subscribe. Așa. Și da, aș vrea, deci după ce vă arăt Facebook-ul meu, aș vrea să-mi postați un video, doar că să-mi postați, să-mi faceți voi un intro și să îl postați pe Facebook. Ca să am și eu un intro. Am încercat și eu să fac un intro, dar nu le puteam lipa între ele. Așa că, da. Nașpa. Fac. Acum. O, la fix. GG. Așa. Mă culc și după aceea mai trebuie decât să le plantez sau asta fac. Da, nu contează. Mai că fac și eu așa. Da, mă scuzați. Asta a fost cea mai bună cameră pe care am mai găsit-o. Deci camera aia mergea îngrozitor. Dar credeam că e cea mai bună, fiindcă mie mi se păruse singura de acolo. Dar uite că... Bine, singura de acolo care chiar funcționa. Dar văd că am găsit alta care merge mai bine. Și asta mi se pare like, lol. Da, pentru ultima fază îmi voi da fața cât mai mare. La ultima, așa. Acum hai. Așa cum o facem, mama. Așa. Dansează. Poate dans, babaci. Aoleu, trebuie să-mi dau seama, în sfârșit, cât de groaznic se aude când fac Big Box. Cât de groaznic se aude pe calculator, când filmez. Da. Deci, așa, acum ultima chestie va fi să sparg cu mâna cât de multă iarbă pot eu. Sper să nu-l sparg pe colegul meu Vladimir. Adică el m-a rugat să-l numesc iarbă, să-i spun iarbă. Mi-a zis să-l pun la contacte cu numele iarbă, dar eu i-am pus Vladimir iarbă, așa că sper să nu-l sparg pe Vladimir iarbă. Mi-e frică. Dar să fiu sincer, mi-ar plăcea. Da. Dacă unul din colegii mei vede asta, e primul meu video, nu râdeți de mine. E printre primele. Adică, niciun youtuber n-a fost extraordinar de la început. Și la început râzând unii de el, poate. Dar, să nu râde niciun coleg de mine sau, Adică, voi, mă întrebare, Vladimir, colegul meu care a fost și el youtuber, mă întrebare cum a ajuns el așa bun, adică, bine, el nu și-a pus vocea sau nu a pus facecam și jucase pe calculator și jucase Hunger Games în primul rând, deci asta e ideea, jucase Hunger Games, deci bine, asta e altceva, că jucase Hunger Games,
pe calculator, nu pe telefon. Și da, e mare diferență. Așa, mă duc să iau săpălirea. Vreau să mă uit la soare să văd. Din păcate mi-a cam ars ochii. Ok. Cred că mă văd oribil acum pe Facebook, dar acum dacă stau așa, da, mă văd mai bine. Așa, și să iau săpăliga. Să fiu sincer, stau cu gâtul pe lemn și mă doare. Ce durere. Săpăliga, săpăliga, săpăliga. LOL. Fix iarba de la fermă de mai mult. Să fiu sincer, asta e destul de LOL. LOL, nigga. Oh, nu mai trebuie apă. Bă, ce prost sunt și eu. Hai, da, nu trebuie apă, am uitat. Stați un pic. Iau fier, fac o găleată. Na, pentru fermă eu zic că merită doar 3 bucăți de fier să dau, așa că... Fix ce vroiam mi-a dat. Măr, așa, păstrez mărul, nu știu de ce nu l-am pus în sfârșit în chest, dar anyway. Și mi-a plăcut mie să fac mereu ferma cu apă. Ori pe aici, ori pun în mijloc pe aici undeva. It's perfect. Oricum, hai să iau apă. Pot să-mi fac pork chops mulți. Uite și vaci. Pe trebuie să-mi fac ferme de animale, dar am pâine, oh my god, și n-am morcuri. Încă un anyway, așa. Anyway, hai să mai încă o găleată și am terminat. Cred că va trebui să pun iar pauză, dar stați puțin imediat. Că închei video acum, doar să... Așa. Și acum... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Și acum... Și acum mai trebuie decât să pun aici, fac, ca să nu se întâmple ceva cu apa și să nu se facă apă de zombie, chiar nu vreau, așa că, deci cam atât a fost video pentru azi, sper că v-a plăcut. Data viitoare s-ar putea să facem fermă de animale, mi-e foame, trebuie să-mi pun la făcut niște carne de porc, stați puțin, doar mai mănânc și închei video. Trebuie să mă vedeți cum mănânc. Încă... Am uitat cum se zicea. Anyway. Vedeți aici punctul ăsta de la ochiul meu? Ăsta fix, ăsta de la punctul meu. Atât de mic e chestia aia, cum se zicea, de la... ca să întorci camera pe față, să se vadă la față. Da, oricum, deci pun gălata aici, grajdul aici, ăsta aici, dacă s-ar pune mai repede, așa, iar asta o pun la făcut. Și nu pun decât un cărbun. Așa. Deci cam atât a fost video și... Da, stați un pic.
Că am zis că vreau să-l termin altfel. Așa. Așa lume, deci cam atât a fost video și noi ne vom revedea în data viitoare. Goodbye.